O noutate în gama de încălțăminte Walkmax. Rămâneți alături de noi! Nu puteți alege încălțămintea potrivită? Visați la încălțămintea în care să vă simțiți stabil și confortabil. Încălțăminte care vă va ajuta să întăriți mușchii picioarelor cu fiecare pas. Încredințați-vă alegerii celor de peste 5 milioane de oameni. Încălțămintea Walkmax cu talpă rotunjită patentată. Vă prezentăm noul model de botine Walkmax pentru femei, perfecte pentru sezonul toamnă-primăvară. Cu talpă de înălțime ideală, recomandată de către medici ortopezi pentru un confort suplimentar. Noile botine Walkmax cu talpă rotunjită oferă suport ferm gleznelor, îmbunătățesc postura, întăresc mușchii picioarelor și asigură confort maxim în timpul mersului la distanțe mai lungi. Design unic în două culori, negri și maro. Benzele Velcro permit o fixare ușoară și comodă. De asemenea, vă prezentăm noile botine pentru bărbați, la fel pentru sezonul rece. Ele sunt incredibil de confortabile și moi cu un design universal. Le puteți purta ca încălțăminte sportivă sau atunci când trebuie să vă prezentați într-o ținută mai elegantă. Stilate, în două culori, negri și maro. În oraș, la muncă, în timpul liber. Doar încălțați-le și bucurați-vă de aspectul simplu și elegant. Sunați chiar acum și comandați noile botine pentru femei de la Walkmax. Incredibil de confortabile și stilate. Bucurați-vă de designul elegant și savurați simplitatea fiecărui pas oferită de confortul botinelor Walkmax. Nu ratați șansa. Sunați chiar acum și ele vor deveni a dumneavoastră la doar 999 de lei. La fel, întrebați operatorii noștri cum puteți obține o reducere la noile botine Walkmax pentru bărbați. Aveți grijă de picioarele dumneavoastră împreună cu Walkmax. Fiți pregătiți pentru această iarnă. Noile cizme impermeabile de la Walkmax au talpă rotunjită și vă oferă mersului dumneavoastră senzații absolut noi, confortabile și călduroase pe timp de iarnă friguroasă. Manșetele elegante din blană artificială și căptușeala interioară din flis garantează plimbări călduroase. Cel mai important, picioarele sunt protejate de o membrană 100% impermeabilă. Tehnologie înaltă și calitate. Acum vă rog frumos să atrageți atenția la această talpă originală rotunjită. La fiecare pas, piciorul dumneavoastră se rostogolește de pe călcâi spre degete, astfel se creează efectul mersului desculț pe nisip. Este foarte comod și confortabil. Această talpă rotunjită mai are un beneficiu incontestabil. Știți, atunci când mergeți în cizmele Walkmax cu fermoar, dumneavoastră slăbiți și vă modelați silueta. Așa este, postura și silueta noastră au doar de câștigat. Dumneavoastră pur și simplu încălțați cizmele Walkmax cu fermoar, vă mișcați, faceți treburile personale, vă grăbiți undeva în timp ce mușchii se activează, iar dumneavoastră slăbiți și vă modelați silueta. Mie îmi place foarte mult aspectul exterior al cizmelor. Acesta este textil, e foarte ușor, dar în același timp trainic. Prin urmare, nu ne mai este frică nici de vânt, nici de frig sau noroi, sigur dacă suntem încălțați în cizmele Walkmax cu fermoar. La fel, vreau să menționez talpa reliefată. Ea este confecționată din materialul modern EVA. Este un material foarte ușor, trainic și rezistent care ține perfect căldura. Confort, încredere și stil în fiecare pas. Cizmele ideale pentru iarnă și orice ocazie. Cizmele de iarnă Walkmax cu fermoar sunt disponibile în 3 culori, alb, negru sau maro. Alegerea încălțămintei de iarnă este o sarcină dificilă. Desigur, ne dorim o încălțăminte la modă, elegantă și confortabilă. Din acest motiv vă prezentăm astăzi încălțămintea perfectă pentru iarnă, cizmele Walkmax cu șireturi. Mașa, ce zici? Îți este comod în aceste cizme? Foarte comod! Afară de aceasta, ele pot deveni un cadou excelent pentru cei care au grijă de silueta sa. Vreau să menționez partea exterioară a cizmelor Walkmax cu șireturi. Este elaborată dintr-un material cu membrană impermeabilă. Exact! Materialul nu permite pătrunderea apei și chiar dacă afară este umed, s-a topit zăpada sau a început să plouă, știți în ce să ieșiți încălțate. Avem soluția perfectă! Cizmele Walkmax cu șireturi. Ele sunt impermeabile și călduroase, iar picioarele noastre vor fi mereu uscate și protejate. Îmi place de asemenea interiorul cizmelor Walkmax cu șireturi căptușit cu lână. Este un material moale, călduros și extrem de confortabil. Anume, el ne va asigura căldura și confortul în timp de iarnă friguroasă și nemiloasă. Iar sus vedem marginea pufoasă care ține căldura și ne înfrumusețează aspectul. Cizmele de iarnă Walkmax cu șireturi sunt disponibile în 2 culori, negru și alb. Sunați chiar acum și începeți să aveți grijă corect de picioarele dumneavoastră împreună cu cizmele Walkmax. Ele sunt ale dumneavoastră la doar 1199 de lei. Dar nu ne oprim aici. În perioada sărbătorilor de iarnă, pentru toți membrii Clubului de 5 Stele am pregătit o ofertă specială. Sunați chiar acum și primiți 200 de lei reducere la achiziția cizmelor perfecte de iarnă. Bucurați-vă de iarnă din plin sau faceți un cadou de neuitat celor dragi. Sunați chiar acum! Produsele tale preferate acum și în magazinele Top Shop din Chișinău, Bălți, Cahul și Orhei. Te așteptăm chiar acum!